Salutare, dragi prieteni, și iadene din nou pe canalul meu de YouTube, Dan Praf. În acest videoclip vă voi arăta cum asimilează un animal sare dintr-un burger. Fiecare animal, mai ales vacile, caii, oile și așa mai departe, are nevoie, pe lângă hrana pe care le oferim zilnic, adică iarbă, huruială și tot ce avem, pe lângă toate acestea, are nevoie și de sare. Ați putut vedea în primele secunde ale acestui videoclip cum văcuța noastră asimilează sare din acel bulgăre. Bulgărele de sare trebuie să stea în permanență în ieslea unde primește hrană. În cazul nostru o puteți vedea aici. Când simte nevoia să mănânce sare, ea o face, dă cu limba, în termeni românești, pe acel bulgăre și asimilează o vedița, sarea. Văcuța pe care o dețin are o greutate impresionantă, undeva la 650-700 de kilograme. Cam așa arată văcuța de la spate, are o burtă impresionantă. Și tare mă tem că va avea doi viței. Pentru cei care nu ați urmărit până acum videoclipurile mele, vaca este la al doilea vițel. Este însămânțată, montată pe data de 7 ianuarie 2021. Și sorocul va trebui să-i vină undeva pe 7 octombrie, 6-7 octombrie, chiar 10, depinde. Până atunci mai este ceva timp. Deocamdată pregătim adăpostul. Ați putut vedea în videoclipurile trecute camera unde vom băga văcuța și mânza. Are un nuger foarte frumos, niște țâțe foarte frumoase. Deocamdată o țin aici în acest adăpost improvizat. Mânza este undeva prin grădină. O vedeți, ho, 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 ho. Se poate vedea după ce mănâncă iarbă. Ea linge pe acel bulgăre de sare, se dă apă periodic.
Sarea în organism este foarte importantă la animale. Este ca și la om. Nu în exces, bineînțeles. Nu se dă sare, în cazul nostru, vacilor în momentul în care sunt însămânțate. După aceea, la o perioadă de 2-3 săptămâni după ce s-a făcut însămânțarea, se poate da sare în continuare, fără niciun fel de problemă. Se spune din bătrâni că dacă dăm sare în acele momente de ovulație, de văcuța noastră nu poate prinde vițel. În unele cazuri. În unele cazuri și cu sare și tot prinde. Dar facem cum trebuie. De mâncat mănâncă o căruță de iarbă la 2 zile. Ca și rasă provine dintr-o încrucișare dintre albastru belgian și bruna noastră românească. Ea arată foarte bine. În încheiere, dragii mei, lăsați acolo și părerile voastre legate de greutate, legate de cum arată văcuța pe care o dețin, dacă este bine ceea ce fac eu de a lăsa acel bulgăre de sare în iesle. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, să dați un like, să distribuiți, haideți să fim un număr cât mai mare. Țineți aproape, voi reveni în curând cu video interesant de la adăpostul văcuței și al mânzei. Deocamdată nu am mai filmat nimic de acolo, lăsăm pereții să usuce. Suntem aproape gata cu tencuitul, cu finisajul. Urmează să facem ieslea, să vedem cum facem rost de scândură, să facem și pădeaua. Vom schimba și geamul, vom pune de termopan, vom vedea ce mai putem face, dar până atunci țineți aproape încă o dată, tot respectul meu, numai bine, până data viitoare.